norișorul visător. Sus de tot, printre nori pufoși ca frișca, trăia un norișor mititel pe nume Puf. Nu era un nor obișnuit. Avea o voce subțire ca un clopoțel și râdea de fiecare dată când vântul îl gâdila sub burtică. Dar Puf avea o dorință mare: să coboare pe pământ. Oare cum miroase o floare? Cum e să te joci cu un copil? Sau să mângâi un cățel? Se întreba el cu ochii rotunzi de curiozitate. Într-o dimineață, o umbrelă roșie cu buline galbene se ridică dintr-o grădină, rotindu-se ca o morișcă. Era umbrela fermecată a zânei Zup, care putea zbura până la nor și înapoi. Wow, ce frumoasă ești, chicoți Puf. Dacă vrei să cobori pe pământ, vino cu mine, spuse umbrela, făcând o piruetă în aer. Puf se așeză bucuros pe umbrelă și împreună începură să alunece printre raze de soare și păsări curioase. Au aterizat într-un parc plin de baloane și râsete. Era ziua baloanelor de săpun uriașe. Copiii se jucau fericiți, iar când l-au văzut pe Puf, au strigat: wow, un norișor adevărat! Sigur! Dar aveți grijă, sunt moale ca frișca! Chicoți Puf. Copiii l-au modelat în iepuraș, dragon și chiar o pizza cu nor. Toată lumea râdea. Deodată cerul s-a încruntat ușor. Zâna Zup apăru într-un nor mov și îi spuse: Puf, trebuie să mergi într-un sat uscat. Numai tu poți face norii să plouă blând. Puf se întristă. Dar copiii, joaca, pizza cu nor? Băiețelul cu ochii luminoși îi spuse blând: dacă ai puterea să ajuți, înseamnă că ești special și noi te așteptăm să revii, promitem. Puf, cu inima plină, s-a urcat din nou pe umbrela fermecată. A ajuns în sat, a adus o ploaie moale și caldă ca o îmbrățișare. Florile au dansat, pământul a zâmbit, iar copiii l-au aplaudat. Ești cel mai bun norișor din lume! De atunci Puf călătorește peste tot, aducând ploaie blândă și bucurie și uneori o pizza cu nor. Morala: când ajuți cu inima deschisă, descoperi cât de minunat e să fii un erou mic și pufos.